Ca un Subway Surfer pentru... Bă, jucăm bani de banane. Da, bani de banane, scuze, m-am încurcat. Ca ce n-abus eu. Nu o să moară de săracă. Prea să moară, nu credeți. E ce săracă. Ce sărman. Nu mai cântat tot pe vară. Vreau să vă spun că va veni un telefon în sâmbătă sau luni o să vină telul numit Samsung Galaxy Alpha 3. Bine, și cam atât a fost și cu acest episod, cred că, așa că ne vedem data viitoare. Hai, pap!